Vacanța de vară este o perioadă în care copiii petrec mai mult timp acasă, de multe ori fără supravegherea unui adult. Pentru siguranța copiilor, părinții sunt îndemnați să acorde o atenție deosebită odraslelor lor pe durata vacanței de vară și să le identifice ocupații utile. Pentru a fi evitate situațiile de risc, salvatorii și pompierii din Isporeni vin cu un șir de recomandări pentru elevi, părinți și bunei. Astfel, aceștia sunt îndemnați să supravegheze în continuu copiii și să nu le permită să meargă singuri să se scalde în lacuri și râuri. Pentru a preveni cazurile de NEC, părinții numai decât trebuie să țină cont pentru a nu permite lăsarea copiilor nesupravegheați la scaldat pentru a evita careva diferite cazuri. Bazinele acvatice, în primul rând, trebuie să corespundă conform normelor și standardelor care sunt în vigoare după legislație. Pentru a evita careva situații excepționale sau diferite cazuri, bazinele acvatice trebuie să fie amenajate corespunzător cu diferite instrucțiuni pe panou informativ, cu diferite instrucțiuni de avertizare a tuturor persoanelor, ceea ce ține de scaldatul este interzis dacă bazinul acvatic nu corespunde normelor pentru scaldat. Totodată, ar fi de dorit ca fie o persoană responsabilă permanent, 24/24, pentru a evita accesul tuturor persoanelor la bazinele acvatice. De asemenea, nu trebuie de permis minorilor să meargă pe teritoriul clădirilor părăsite sau a stațiilor electrice. Totodată, părinții și buneii sunt îndemnați să le vorbească copiilor despre pericolul la care se supun atunci când se joacă cu obiecte necunoscute. Și totodată, pentru a fi evitate cazurile de incendii, părinții sunt îndemnați pentru a instructa în fiecare zi copiii de a nu se juca cu sursele de aprindere a focului. Angajații secției situații excepționale, în colaborare cu inspectorii ecologici și ofițerii inspectoratului de poliție, în fiecare an verificăm raze de verificare asupra bazinelor acvatice dacă corespund tuturor normelor. La rândul lor, mai mulți părinți din Isporeni recunosc că vacanța de vară este o provocare, mai ales din cauza pandemiei, taberele de odihnă vor rămâne închise, cel puțin până în luna iulie. Astfel se află în dilemă, pentru că nu au cu cine să-și lase copiii cât sunt la serviciu. La moment sunt grija tatălui, de când epidemia e șomer. Acum sunt grija tatălui. Am amenajat acasă în o gradă un colțișor al lui și se joacă. Mai sunt și nepoții, se mai duce pe alții tot așa în curte să joacă. Și restul, așa, fără supraveghere, nu este lăsat. Periculos. Eu sunt din sat. Sunt copii care, desigur, sunt fără supraveghere și chiar merg la scaldat, sunt grei. Recomandări pentru persoanele care țin iazul în proprietate și chiar cele care sunt proprietatea statului. Să fie indicatoarele puse că nu se permite scaldatul, fiindcă și supravegheate în principiu, să fie pe cineva care să supravegheze tot timpul, mai ales zilele de sărbătoare. La noi, din practică, știu că nu se practică așa ceva și avem și noi în sat multe cazuri când au fost în necuri. Și adică ar fi dorit să iei măsuri. Eu trebuie să ies de grabă la serviciu, nu știu ce să fac, ori mă eliberez și stau acasă, ori cumva trebuie să fie ce. Mai am cu soacra, mai stau fata mare de 14 ani, la telefon permanent, avem pus cameră în casă, mă mai uit să văd când ies, dacă nu se întâmplă ceva. Nu merge la iazuri, la estenă, ia steme de apă și celelalte smici și cu noi părinții împreună când plecăm merge, dar așa nu. Singurii nu pleacă. Fără însoțitor niciodată nu trebuie lăsat copilul. Niciodată. Tot trebuie să fie. Ori cu bunica, ori cu părinții, niciodată nu trebuie să fie lăsat singur, fiindcă acum, în ziua de azi, e periculos. Nu era cum era odată, că ne jucam în stradă, dar acum mașini. Desigur și mașini și persoane care se comportă foarte rău cu copiii, pot să-i răpească, sunt acum să aud diferite probleme. Totuși, unii părinți spun că își atenționează copiii de nenumărate ori referitor la securitatea și măsurile de protecție pe durata vacanței. Eu singur stau cu dânsul. Acasă are băsen și nu-l pot lăsa. Stă numai acasă. Noi ne dorim să fim împreună. Nu lăsăm grijă la nimănui. Eu știu cu cine ies și cred că
sunt de acord cu fica mea că Oli este așa persoană care eu am încredere în dânsa. O sun permanent unde este, ce face. Amintim că în data de 3 iunie, anul trecut, un copil de 9 ani din satul Milești, raionul Nisporeni, s-a înnecat într-un iaz privat din localitate în timp ce a mers la scăldat împreună cu mai mulți prieteni. Copiii nu erau supravegheați de un matur.